Bună ziua, dragi copii! Astăzi vom realiza o ciupercuță din material reciclabil. Vom face o ciupercuță din un borcan. Acesta este materialul reciclabil, borcanul de sticlă. Pentru a face ciupercuța, a realiza ciupercuța, avem nevoie de borcan, de hârtie glasată roșie, de bulinuțe albe și de lipici. Așa. Ce vom face? Vom picta pentru început borcanul cu tempera. Vom avea nevoie și de tempera albă. Am uitat să spun. Uitați aici tempera albă. Și vom picta borcanul cu tempera. Pentru că ciupercuța noastră va fi albă. Ia să-l dăm și partea asta. Așa, acoperim toată porțiunea de sticlă a borcanului. Să vedeți ce ciupercuță frumoasă va ieși. Aproape că am terminat. Mai am încă foarte puțin. Puteți folosi pentru asta orice fel de borcan, să nu fie foarte mare. Uitați, acesta este borcanul pictat, pe care îl voi pune pe un șervețel, aici, iar după aceasta am să fac pălăria ciupercuței. Deci aveți nevoie de hârtie glasată roșie, să trasați un cerc aici, pe urmă decupăm și îl vom tăia o rază a cercului pe care vom pune lipici, tot așa. Ia să vedem. Vom pune lipici pe o parte unde am tăiat și vom realiza, ia uitați, pălărioara ciupercuței. Iar peste această pălărioară vom lipi bulinuțele. Bulinele vom da cu lipici și lipim. Așa. Acestea la fel le-am făcut pe foaie, uitați, și am decupat fiecare bulinuță. Am văzut că este nevoie de mai multe, dar au fost suficiente 3. După care vom da cu lipici pe gura borcanului. Ia uitați, pe gura borcanului dăm cu lipici, luăm pălărioara pe care am făcut-o și o punem pe gura borcanului și iată cum am făcut ciupercuța. Și putem să mai dăm un pic așa cu verde pe jos. Uite, așa să zicem că e ciupercuța pe iarbă. Peste tot dăm cu iarbă, de jur împrejur. Ați văzut cum am făcut eu, da?
Și aceasta este ciupercuța. Ciupercuța noastră în iarbă. V-a plăcut? Sper să vă fi plăcut. Aceasta este ciupercuța pe care am făcut-o din material reciclabil și anume borcanul de sticlă. V-aș ruga și voi să faceți la fel dacă puteți și doriți. Vă doresc spor la lucru. Mă bucur mult că am făcut pentru voi această mică activitate. Vă pup și vă doresc spor la lucru și vreau să văd ce ați făcut. Pa, pa!